Salutare, am revenit cu drujba rusească. Într-un clip trecut v-am arătat cum funcționează ea, am pornit-o, mă rog, așa mai departe. Și v-am spus de atunci că nu sunt mulțumit de ambreiaj, deoarece se învârte lanțul. Între timp am găsit un ambreiaj, o să vi-l și arăt. Dar până atunci vreau să pornim să vedem diferența între înainte și după. Adică să vedem dacă practic se schimbă ceva. Ambreiaj nou n-am de unde să iau pentru ea, așa că am găsit tot unul second. Bun, o să pornim, vom vedea și cum pornește, sunt undeva la 1-2 grade afară acum și vedem ce este. Ok, înainte de toate să ne asigurăm că avem ceva rezervor, pentru că n-ar vrea să trag de sfor aiurea cu rezervorul gol, să pierd timpul degeaba și asta trebuie să depui un pic de efort fizic. Da, avem ceva aici. S-o poți porni, adică nu pornești așa ca pe o drujbă oarecare din zilele noastre, pentru că trebuie să tragi, să fii un pic mâncat înainte. Întindem lanțul. Haideți să vă arăt și vouă. Poate unii dintre voi sunteți la prima întâlnire, să spun așa, cu un asemenea utilaj. Merim și canalul, ceva de genul. Ok, bine, se reglează de aici cu cheia, dar eu nu mai stau să fac asta, l-am întins doar așa la mișto, cum vine vorba. Eu aici am făcut o chestie din asta cu capsă, pentru a ține demarorul, să nu-l pierd. Așa. Șoc, nu avem, buton de pornire nu avem. Ce trebuie să facem este să pornim benzina, avem aici de desubt un robinet. Să dăm în jos. Ok. Lăsăm câteva secunde și apăsăm pe acest țâmburuș de câteva ori. Pentru amorsare. Începe să se audă un sunet. Și îi dăm. La un moment dat o să și curgă dacă îi dăm prea mult prin printul de RSD înapoi. Exact, se și vede. Și în momentul ăsta putem să-i dăm la sfoară. Ținem bine de ea, accelerăm și dăm. Una, două, trei, patru. Deci mai jos de atât nu merge, că moare motorul. Și vedeți că nu stă lanțul. Acum am închis benzina și deja s-a oprit ca să nu înnec. Ok, da, a pornit greuț. Trebuie să-i dăm mai multe pompițe acolo, să o înnec mai bine, că ea așa pornește. Hai cu ea pe banc să vă arăt și ambreiajul și toate cele. Ok, așa arată ambreiajul și după cum vedeți e format din două inele. Eu l-am dezmembrat acum puțin și o să vă explic imediat și de ce. Are două inele care...
funcționează pe principiu centrifugal, la torație se umflă și prinde în cealaltă jumătate, în oală, cum îi spunem noi. Mă rog, în fine, ideea e că, după cum vedeți, inelele astea joacă destul de mult, că v-am zis, nu-i nou. Și am ce am încercat? Am luat pe ăsta, l-am strâns în menghină, l-am prins acolo și l-am încălzit cu gaz. Adică eu l-am strâns ceva gen capăt în capăt, așa, după care am venit cu lampa și am încălzit tot roată, ca el să se muleze, să copieze un picuț ceea ce vine mai strâns. Ele erau egale ca și distanța, acum se vede că e ceva mai mic, ceea ce mă face să cred că va ține mai bine la relantii. Ok, acum o să dau și pe ăsta jos, cu mare grijă, că astea cred că din fontă, nu știu din ce sunt și nu vreau să le zăpăcesc. Și dacă îl pun spate în spate, avem aici un milimetru care face o diferență, nu? Ok, ce observ? Și chestiile astea joacă aici. Am să le dau vreo două ciocane. Chiar acum. Ok, ceva mai bine. Ce vreau să vă arăt este modul în care a fost fabricat, foarte din topor așa. Făcut se vede, are numai bavuri, numai chestii. Da, Rusia. Ok. Nu mai rețin care pe ce parte era, dar nu cred că contează. Așa că am să le bag cum nimeresc, cel puțin îl bag pe ăsta să vedem cum vine aici prins. După care o să-l încălzesc și pe alt să vă arăt cum am făcut eu. Bun, dacă vă întrebați de unde am luat ambreiajul, l-am luat de la un vecin, de pe o drujbă care nu mai folosește. Eu am vrut să iau cu totul, n-a vrut să-mi o dea. A zis că îmi dă doar piesa, așa că o ține și el la amintire. Da, am căutat pe internet, mă rog, mi s-a cerut un preț cât n-am dat pe toată drujba, dar asta e, așa că am optat pentru varianta asta. E, uitați că vine binișor, adică are și un picuț de joc și sper eu că va ține și relantiu. Ok, celălalt ați văzut cât de mult juca, ăsta e mult mai fix. Hai să vă arăt cum l-am prins în menghină. Ok, ceva de genul după cum se poate observa. Și acum o să-i punem frumoșel flacără. O să-l încălzim. Nu chiar până la roșu, dar destul. Cât să iese bine fum din el, să se ardă și să schimbe puțin culoarea în albăstrui. Revenim mai târziu. Ok, până se răcește inelul ăla, o să demontez partea asta. După cum vedeți, de când am tăiat cu ea atunci, a rămas necurățată, pentru că n-am mai făcut absolut nimic cu ea. Ce am să fac? Am să demontez partea asta aici, unde practic separ cele două părți, dacă ați văzut în video trecut sau nu. Ok. Pentru a nu rupe nimic pe aici, o să slăbesc și carburatorul, să-l dau la o parte. Ok, și în momentul ăsta am luat coarnele cu tot cu carburator. Ușor și frumos. Următorul pas, făcându-se doar așa. Hop. Simplu și ușor. Dăm la o parte partea asta de grup și lama. Și ajungem la domnul ambreiaj, care îl vedem că e uzat. Cel puțin o parte din el, cealaltă pare mai bună. Desfacem și vedem.
Ok. Vrea? Cunosc eu o altă variantă. Cu care sigur va vrea. Ia uite. Opa. Ce avem aici? O siguranță. Și domnul Andrei a ajuns. Dacă ar și vrea să iese. Hai că a vrut. Da, acum observ. Ce interesant. Etanșarea motorului se face pe ambreiaj. Pentru că aici se vede rulmentul. Ia uitați. Ia uitați, ia uitați. Și piesa asta nu-mi pare prea originală pentru că e din bronz. Probabil a fost refăcut și aici e numai vaselină întărită, ulei. Of, of, ok. Și ambreiajul exact cum v-am și spus. Un inel e distrus complet, celălalt a fost schimbat. Da. Acum o să facem unul din cele două. Poate păstrez miezul ăsta și schimb doar inelele. Să studiez un pic. Ok, după ceva timp de muncă, o jumătate de oră, ceva de genul, am adus ambreiajul ei original, am păstrat miezul și am schimbat doar inelele în starea asta. Se vede cât e distanța aici, e minimă, adică e strâns cum trebuie. Și mișcă inelele, după cum puteți observa, mișcă între ele, le-am polizat. Inițial erau prea strânse și nu culisau absolut deloc, așa că a trebuit să le polizez între ele partea aceea, să o planez puțin. Iar ambreiajul celălalt, am pus inelul de la drujba asta, cel bun din spate, care nici n-a fost nevoie să-l mai strâng, că era deja super ok, împreună cu celălalt uzat, pe care l-am luat la polidisc, ca să-l aduc la acest nivel, să fie cât de cât centrat, echilibrat. Și până la urmă ambreiajul ăsta poate fi folosit, că până la urmă cine folosește drujba să mai taie cu ea mai e greu, dar poate fi folosită de pornire, de monstru și așa mai departe. Și l-am lăsat pe celălalt. Asta provine de pe o drujbă roșie, nu portocalie cum e asta. Și o să vă arăt niște diferențe importante, după părerea mea, legate de calitate. După cum vedeți, execuția aici e ceva mai diferită, e mult mai proastă asta. O să vă mai arăt și piulițele. Deci avem două piulițe de la ambreiaj vorbind. Cea neagră e de la asta roșie, cea ruginită e de la asta portocalie. Și priviți diferența de grosime la material. Se vede, nu? Deci, dovadă în plus. Ok, ce am mai observat în galerie de admisie este aici cum ar trebui să fie la cea portocalie. Pe când la cea roșie, de pe asta e donatorul, de la vecinul care v-am spus că mi-a dat-o, dar o vrea înapoi completă. Și așa că o să-i pun ambreiajul acela pentru a putea fi pornită și așa mai departe. Priviți cum e în galerie. Are bavuri și executată destul de prost acolo. Da, practic e sufocată un 10%, poate chiar mai bine, de turnarea proastă. Așa că teoria mea se confirmă. Am mai vorbit eu cu unii dintre voi prin comentarii în trecut,
că drujbele roșii sunt mai prost făcute decât cele portocalii. Și până la urmă sunt aceleași drujbe vândute de aceeași firmă în același an și așa mai departe. Sau cel puțin așa scrie pe ele. Ok. Haideți să punem înapoi, să o montăm și să vedem cum va merge. Va porni, nu va porni. Bine, trebuie să pornească, dar vedem dacă se va învârti lanțul sau nu. Asta ne interesează. Ok, momentul adevărului. Haideți să vedem dacă va merge sau nu va merge ceea ce am făcut eu. Reluăm pornirea, dăm drumul la benzină, după care apăsăm aici pe membrana asta de amorsare, pompiță, cum vreți voi să-i spuneți. Să necăm puțin. Demarorul, ținem accelerat și sfoară. Da, se pare că nu prea vrea. Da, de se pare că munca mea a fost oarecum în zadar. Pentru că lanțul nu stă la relanti, așa cum îmi doream eu. Nu știu ce să-i fac. Vom mai reveni cu ea și în alte clipuri. Poate totuși găsim o rezolvare cumva. Când o voi recondiționa sau nu știu. Dar momentan rămâne așa și vedem. M-a chinuit un pic cu pornirea, am înnecat-o. Până la urmă am reușit să o pornesc. Cam asta ar fi că. Vă mulțumesc de vizionare. Ați văzut cum se schimbă oarecum ambreiajul la drujba rusească. Revenim. Vă salut. La revedere.